Salutare Alpha Operation. Mi-am dat pălăria cumva? Da, ok. Țineți minte, pălăria asta am băgat-o cu un cod, o să vă explic eu altă dată care e situația cu asta. Ca să rezolvăm quest-ul. Walter Fabs, acum că avem destul ce le trebuie pentru tine. Percep 7. Arăți mult mai mult decât în călduri. Care e problema? Sharp eyes on you, all right. We've gone through a heap of trouble to get in town. Ethel says I just need to wet my throat. A drink? Nonsense. All I need now is to settle a score. We didn't come a long ways just to stroll our best clothes around. Care e faza cu settling a score? Cu rezolvarea unei probleme. Cum dracu să traduc eu asta, mă? Să termin o treabă pe care fuck it. Traduceți voi. I'm here to make sure that rancher stops stealing our lands. If he ain't chiseling behind your back, he just sends his men ready for a fight. Then you either sell your ranch for a penny, or you're dead. I'm tired of being trampled over, kid, and I got a good mind to stop Heck once and for all. Ok. Ce altceva poți să spui despre Heck Gunderson? What more you want? He's a slithering snake, what he is. One of the biggest landowners this side of the Colorado, and it's all stolen, I tell you. All that money buys him any NCR senators he wants. Scoundrels like Heck. There's just no way for us small folks to get by, much less prosper, kid. Ok. Cum e Heck o amenințare pentru ceilalți ranchers? Cowboy? Ranch. În pustietate. We are honest folk out there. Damn hard to make the living in the desert, kid. Heck's a different breed. Goddamn thief he is. Scaring us into giving away our lands is all he's done to strike it flush. Comes packing iron and none can hold a candle to his men. Bad blood. Și ce ai de gând să faci și cu el? I have no illusion Pula that mea. he'll ever stop his plundering. So I'm just gonna make him suffer. That's what I'm gonna do. Here in town, he's got a few of his armed men to protect him. I just gotta find out what he's up to, and then I'll know where to hit him hard. S-ar putea să te ajut. Where I come from, we appreciate good intentions. I reckon you could help me figure out what he's doing in town. Tell you what, that Chisler's blowing hot air over at that there fancy casino, the Ultra Lux. Find out what's his story here, will you? Hai să mă regândesc la asta. That's okay, kid. I understand. Let me know if you change your mind, will you? Vreau să întreb ceva. Hai să vorbim despre Gunderson. Ce ai de gând să faci cu el? Barter 70. Ce mai bun nu vin ieftin, Walter. 400. E... cât cer? All right, kid. I'm taking a liking to you. It's a deal. Where I come from, we appreciate. Tell you what. Da, ok. Când aflu mai mult te informez. Ethel! Good to see you again. Goodbye. Ethel! Howdy. Vreau să vorbim despre înțelegerea noastră. Ethel a dreptate. Răzbunarea nu o să creeze decât mai multe morți de inocente. Ai luat IS-2 pe War Thunder și vrei să dai mare. Trădă! Am King Tiger. 2. Am King Tiger. H, ăla cu turela ca lumea. IS-2, iubi, IS-2. Al meu trage mai repede. Am Jet. La americani. Am P-80. Kid, look around you. There's poison and death everywhere. And people like Heck are responsible for the misery we suffer. What right do they have to continue with their mischief and killing, huh? Sincer, și eu sunt curios ce caut. Shut up. Sincer, și eu sunt curios ce face Heck Gunderson, dacă e la fel de rău pe cât zici tu aici. Dar avem un quest de făcut înainte să uit să explic cum am făcut problema. Deci, pentru că am băgat New Vegas Redesigned, Cast nu mai are pălăria, da? Corect?
De ce să mai văd pălăria? Hai să vedem care e mai bun. Când vrei tu să vedem care e mai bun, mai. Cât eu sunt cu germanii și tu ești cu rușii, ha? Like you say, man. Dar era intrarea pe... La casino, cred că trebuie să iau un cel mai multe. Shut up! Where to, partner? Sus! La apartamentul prezidențial? High roller suite. Spun eu care e mai bun, ăla care trage pe ci și mai repede. Cazul de față, King Tiger. Ce dracu căutam eu aici? A? Mă, nu v-am trimis pe toți aici, unde dracu sunteți? Hello? What's up? Tu la WC îți bei cafea, ok. Mai e cafea în universul ăsta? Cassidy! Oh, Cassidy! Pe unde naiba umbli? Cassidy? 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 Salut la urbine, ai revenit? Bă, vede careva pe Cassidy pe aici? Oh. Well, now, look what rolled in. Vreau să vii cu mine? Vii cu mine? Was reminded why... Bun, excelent. Apropo, data viitoare... data viitoare... You find any evidence yet? Că stai pe aici... da, ambele piese de dovadă, de fapt. No shit. There it is. The blood, the motive, as clear as day. They must have penned these with snake venom. But... we got it. Now what? Sure, this damns them, but only if someone listens. E cineva în care ai încredere în cer? Cum, nu s-o ocupați? Well, Mă joc, e altceva. Jackson and the Mojave outpost could get it to the folks in the west. I wouldn't trust anyone closer to the Colorado. And the Crimson Caravan and the Van Graffs have their heart back west. Not sure it'll do any good, though. Trebuie să încercăm. All right, let's do it. Listen to what he has to say. Ok, dar... Primul rând, vreau să vorbesc cu tine. You find any evidence? Oh my fucking god, am alte întrebări, mai lasă-mă. Poate dracu-i butonul. Nope. Ok. You find any evidence? Am alte întrebări. The fuck, nu? Ok, hai cu mine. Apropo. Deci, folosind codul ăsta, player add item 0015F8B1, mi-am băgat pălăria lui Cassidy în inventory. Pentru că Cassidy n-are pălărie ca urmare, ca rezultat al schimbărilor făcute de New Vegas Redesigned. Drept urmare, acum ar trebui, poate să vorbesc cu Cassidy de... nu? Jean-Baptiste vrea să întâlnească cu tine. E cu Van Graff. Ok, răspunsul nu e ăla atunci. Sincer? You find any evidence yet? N-am un pic și te omor, că fac divers. Vreau să stai aici. Back to the gilded... Shut up! Hai să vedem ce dracu. What floor, partner? Lasă-mă afară! Casino. Casino floor? War Thunder. Nu, altul care nu mi-a jucat WOT-ul de 2 ani. Bine, nu chiar nu am jucat de 2 ani. Am jucat de 1 an. Ăștia, voi știți de când nu mi-a jucat eu WOT-ul. Știți mai bine cu mine. Da. Și după ce ți-l iei, după aia trebuie să mai joci câteva zile ca să ai piesă să-ți repari când se fute ceva sau extintor să-ți stingi când iei foc. Eu pe naiba, cât să lua să iei IS-2, mă, alfa? Fâzi la
tir în mine. Realizez că eu, de când joc War Thunder, n-am un avion de tir maxim, n-am ajuns la tir maxim la War Thunder. La World of Tanks am ajuns la 7, 8, tir 10. La War Thunder n-am ajuns la un avion de tir maxim, nici tankul nici mai vorbesc. Adică, hai să zicem, de la King Tiger în sus mai e un King Tiger și după aia mai e mouse-ul și atât. Ălea-s, dar păla mea, mi-a tot atâta, când mi-au lăsat să ajung pe la King Tiger, vreo 7-8 tankuri, o să-mi ia să ajung la mouse, deci, fix. Ce trec, unde vreau să mă duc? Ok, salvăm... Nu, m-am răzgândit. Face misiune lui Cass. Fac eu misiune lui... Da. Misiunea lui Cass o fac mai târziu ca să fiu sigur că merge cum trebuie, de fapt. 3 tankuri de același rang? Ce vorbești? Îți trebuie 5, 6. 5 sau 6, nu mai știu. Îți trebuie. Ultralux, eh? S-a luat 5 zile de jucat War Thunder cu rușii să iei IS-2 sau s-a luat 5 zile de la IS-1 la IS-2? Sigur, poftim. My deepest apologies for the slightest inconvenience. You have my assurance that everything will be returned upon your departure. But we simply can't have anyone waving their weapons around in the hotel. It's not the atmosphere we wish to cultivate. Please, enjoy your stay. Nu, mă, au văzut că pun idioții botul la... ce loc e interesant aici. La banii din... Adică pun idioții botul la grindul din Watchers. Pula mea, de ce să avem grindul atât de ușor? Hai să facem și noi mai greu. Ok, ce căutăm? What? Care-i quest-ul meu? Nu. Unde ești, măi? Deci, nu, de T34, 85 până la S2. După ce ai deblocat toate alte 5 tankuri de erau la tirul 3. Mea, ca să nu poți să faci research la tirul 2. Unde e, mă, ăsta? What the fuck? Derp. Heck, Gunderson. Hai să vorbim. Beg your pardon, stranger, but I'm looking for someone. You ain't seen a young man with dark brown hair and a white hat on lately, have you? No. Ain't nobody got one darn piece of news about my boy. Not one lousy speck of information. Ain't got one Brahmin unaccounted for across a dozen ranches. But I'm here for an hour and my own son just up and disappears on me. Deci ești un rancher, eh? Yep, got a whole mess of Brahmins to my name. Bighorners, too. Used to just have the one ranch. But land was easy to grab before the soldiers moved in. Before I knew it, I was running one of the biggest ranching operations east of California. Now, everywhere I go, folks I never even met shake my hand and call me Mr. Gunderson. Don't quite know what to make of that. Până la extintor, mai alfa. De ce bodyguardul tău are voie să care arme? Made me a special arrangement with the hotel. They want to do business with me, they got to play by my rules. A lot of people out there resent success. Might want to take a swipe at me. This makes them think twice. If I'd have been thinking, though, I'd have had him watching my boy instead. Then none of this would have happened. Ți-ai pierdut fiul, huh? My boy, Ted. He was right here. I didn't leave him but a minute. I told him to stay put while I talked some things over with the White Glove folks. He was never one to stay tied down to a spot, though. Gets that from his mother. Got most of my staff out looking for him now. I'd be out myself, but I keep hoping he'll show up back here. Of course, if he does that, I'll whoop him till his skinny hide turns to leather for putting me through this. But that don't mean I wouldn't be grateful. Ok. Ce treabă ai aici la hotel? That's between me and the White Glove Society. But let's just say they control the food supply around here, and I got lots of food to give. But that ain't as welcome as you might think.
Aha. Ce ziceai de mănușa albă? That's what they call themselves, the folk that run this place. They're the ones dressed all fancy with their bow ties and shiny dresses. Some of them got masks, too. Real hard to trust folks like that. A couple of them show their faces, and that's who I do my business with. I don't talk to none of the other ones. Ok, lasă-mă să ajut să găsesc fiu. I'd be more than happy to have you. Heck, I'll hire anybody with a pair of legs and at least one good eye at this point. There'd be a lot of money in it for you if you can get him back to me safe. And if he ain't, you can bet I'll pay for the names of the sons of bitches responsible. Ok. I'll be here. Hello. Should have bet we'd kill the Fiend's leader. Hello there. Man, ciudați. Greeter. To eat at the gourmand is to spoil the palate. I can't bring myself to eat anywhere else. Trick. Hello. Our executive chef, Philippe, is the toast of New Vegas. His Brahmin Wellington is absolutely sublime. Stai, ce zice quest-ul acum că vrea să vă... Ok, vorbim cu Walter, dacă tot e afară, să suntem aici. Up. După ce ia PHBC, da. Și tragi odată și cade mai jos decât vrei și după aia îți dă King Tiger peste nas. Bingo! 10 puncte lui Laur! That fiend leader shouldn't have messed with our great army. Știi că Hannibal era cumva, nu? Howdy. Good seeing you again. Vreau să văd despre afacerea noastră. Heck zice că e un fermier. Nu e rancher, să că ceva rancher, că nebunesc aici. Zice că e onest. Sure, kid. And I still hump like a buck in spring. That Gunderson's a liar and born of a viper, I swear. Hai că își caută fiul să... Am fost de acord să-l găsesc. I'll be damned. You mean the young Gunderson? That's a shaved tail if I ever saw one. He's got less sense than a Brahmin at a crossroads. I'd not be one to complain if he got lost for good, kid. If it makes Hex suffer, then I'm all for it. Ok. Mi-a apărut ceva nou? Goodbye. Nu cobi Palora, nu cobesc. Al fi, hai să terminăm. Howdy. Good. Poate vrei să știi că Heck e abia protejat acum. So Ted's nowhere to be found and Heck's quite unprotected while looking for him. Trebuia să salvezi, trebuia să salvezi. Hell, it sounds like the perfect time to get even. Heck won't know what hit him. What do you say? Poate Heck o să asculte cerințele tale dacă viața fiului lui e la... e expusă? E amenințată? A ransom? I doubt that snake's got enough soul to care that much for his own young'un. Besides, what's to stop him after his son's return? No, Heck only knows greed and pain, kid. It's high time he got paid back in kind. His life or his son's. Either way, I win. Ok, îți vorbim prețuri. I hear you. What's on your mind? Barter 90, 1000. 500 cu 80. X-Live și un viitor sigur au un preț scump, Walter. 1000 de caps, de dopuri. I'll pay that much and die a happy man when my time comes. So we got a deal? Da, ok. All right, kid. Be good. Hello, Ethel. Good to see you. Goodbye, Ethel. Howdy. Vreau să vorbim despre afacerea noastră. E ok. Bani! Plus că dacă are dreptate omul ăla, e ultra lux. Dar între timp îi căutăm fiul ăsta. Ca să luăm recompensele, după aia împușcăm în cap și după aia rezolvăm problema, nu?
Care-i paznicul ăsta, ca divers? Nici nu l-am văzut pe acolo, pe bodyguard-ului. Au. Dar. Beg your pardon, but could I... Da, da. Da, am înțeles. Shut up. Hello, omul cu shotgun. You watch yourself around, Mr. Gunderson. Okay, Jesus. Those fiend junkies over at Vault 3 My dunge, man. have been taking some hits. I say kill them all. Our executive chef, Philippe, is the toast of New Vegas. His ramen Wellington is Nimeni interesant pe aici? Ok. Toți sunt la costuma, noi suntem în armură și cu ponchouri deasupra. Hello! humbly at your service. No. Nu vreau să, nu mă interesează să... Deschide ușa, hello. They must have spent a fortune renovating this place. Mortimer, How may I be of service, sir? ai ceva muncă care trebuie făcută? No, not from the likes of you, I'm afraid. I don't think you'd have the stomach for it. Better look elsewhere. Că am karmă pozitivă acum. De ce poartă ea măști? Că așa au ei chef să poarte măști, să fie șmecheri, eu știu. Spune-mi despre organizația ta. My, such a popular question. I suppose it is only natural to see us and wonder what it is that makes us special. The White Glove Society has only just made itself known to the public, of course, but our pedigree was established over generations. Were we always so refined? I'd be lying if I said yes. But I've always felt we were destined for a place atop modern society. And now, here we are. Not everyone can wear the finest clothes and eat the finest foods, obviously. That's just the reality we live in. But surely we can agree that the most tasteful, sophisticated people are the most deserving. That's what the White Glove Society is all about. Te-ai informat omul Lauret, aia poartă ei măști, că-s oameni sofisticați. Indeed. Nu-i pentru noi doi să ne uităm la fețele lor. Hey, Salut! should have bet we'd kill the fiend's leader. Da, nu voi, eu. Mă vedere că sunt plătit de ei. Hello, ok. Ce e în partea asta? Un lift. Penthouse. Și o ușă închisă ușor. Hello? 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 La gurmandă, zici tu, garderobă. Pam. Ne. Nu, karma mea, mi-e dor de karma mea. Nu. Hai să mergem la gurmand. Nu. Noi nu trebuie să purtăm nimic, că suntem... Nu merităm să ne uităm la ei, da? Și noi nu merităm să le vedem fața, dar ei, noi nu avem stilul lor ca să ne avem dreptul să ne ascundem fața noastră de țăran. Hello, Marjorie. Welcome to the Ultralux. I do hope it exceeds your every expectation. Lucrezi aici? I do, but one can hardly call it work. I think of myself as a caretaker rather than a common laborer. I suppose it is a labor of love if it can be called labor at all. We at the White Glove Society are all responsible for maintaining the beauty and class of the Ultralux. And as its founder, I suppose it falls to me to decide how we go about it. Da, nu chiar. Masca de gaz e acolo cu un scop, ăștia o poartă pentru că pot. Hey, Gunderson a zis că e aici să vorbească afaceri cu voi. Ce afaceri? What else? Mr. Gunderson and I have been discussing his livestock. It's put us in a rather delicate position, you see, his coming here. Not that we aren't grateful for his generous offer.
But our executive chef, Philippe, has transformed ramen steak into a delicacy. He really is a genius. Everyone wants it. But a delicacy is just that, delicate. If everyone can get it, it ceases to be a delicacy. It becomes a perfectly ordinary staple. And if the gourmand served staples, it would no longer draw the caliber of people it deserves. It would be a diner or a family restaurant. So as much as we'd all love for there to be enough steak for everyone, I'm afraid there are more important things to consider. Cam pe cineva care a dispărut aici recent. This again? I thought this was all settled. I answered every one of that investigator's questions to his satisfaction and gave all the help I could. I know our reputation hasn't always been spotless, but that's all in the past now. How some people can't get over it is beyond me. For the last time, the White Glove Society has never and will never consume human flesh for any reason. It's written in the charter. Și nu mă referam la Hannibal ăla, mă referam la Hannibal Lecter eu. Societatea Mânușii Albe obișnuia să mănânce carne umană? Now, didn't I already tell you that we don't do that sort of thing? We do not engage in cannibalism here under any circumstances. Though we haven't always been the White Glove Society. There was another time, a dark time, when we went by a different name. But that's all changed now. We've evolved past such base impulses since settling into our new home. I've seen to it that those days are behind us. Yeah. Ai nimic. Și eu mănânc cu oameni. Poți să-mi spui adevărul? E o minciună. You disgust me. How dare you say such a filthy thing in my establishment? I ought to have you arrested. You'll kindly mind your tongue or we shan't speak any further. Oh, well. Spune-te disperație. There was an investigator who came through here last week. He'd been hired by a young man whose bride-to-be went missing during their stay here. Well, you can already guess what probably happened, can't you? It seems perfectly likely that she got cold feet and ran off. And that young groom just didn't have a clue, the poor dear. Da. Poți să vorbesc cu investigatorul ăsta? Why, yes, I think so, if he hasn't checked out yet, that is. I had our maitre d' Mortimer offer him a complimentary room for as long as it took for him to be satisfied. You see, the White Glove Society remains the very picture of courtesy, even in the face of such impolite accusations. We have nothing to hide here. Voi o credeți? De fapt, investigați pe altcineva. Un bărbat a dispărut abia acum. A man? Well, then this can't be. 2 disappearances in my hotel? What will people say? I'm going to have a word with my staff about security on the premises. Whether these people are found or not, our guests simply must feel safe in their own rooms. Goodbye. Ta-ta. I don't believe you. Hello, gambler? I waited months to get in here, but the place isn't nearly full. You think the waiting list is just for hype? Victor de Brahim. Rători. Gurmand. Aici nu poartă măști, doar în casino poartă măști când îți fură banii. What can I get you? Ce ai de vânzare? Observ. Ia și mie căcatul. Scapă-mă de ele. Nu trebuie așa ceva. Ăsta le vreau înapoi, ca fapt. M-am răzgândit. Am ceva de a face cu ăla. Masca M40. Nu mai știu cum arăta. Asta nu mai trebuie. Armura Van Graff. Da, poți să pe aia. Aia nu ne trebuie. Sexy sleeping gun. Bere.
Ok. Și tu? Hello there. You look positively famished. We simply can't have that. Ce ai de vânzare? You won't find better. Fructe, omletă? Și friptură de brahe, mă. For the price of this meal, I could buy a whole Brahmin, but I never make that trade. Atât de bună. Curumandu. Morning. Neața. Whoop. Ok, în timpul să mergem să vorbim cu investigatorul. Hello there. Salut, știe. De dragă, vreau să mă duc pe partea asta altă? Ok. Cartoane. The old relics. Hello, domnul Mortimer. How may I be of service, sir? Marjorie, zice că aveți o cameră liberă pentru un investigator, un detectiv privatizat? Private investigator. Ah, yes, I remember the gentleman. This was about the missing bride. Such an awful thing. I do hope he finds her whereabouts. If I might pry, have you found something that will help his investigation? Da, am găsit niște informații critice pentru el. Good. I hope that young man gets some closure after all he's been through. Now, ordinarily, we don't give out guest information, but I think given the circumstances, he'll want to speak with you. Okay. Let's see. He hasn't checked out yet. If you head back to the hotel rooms, his will be one floor directly above you after you exit the lobby. I hope we can put this whole matter to rest at last. Am auzit că grupul vostru obișnuia să mănânce carne umană? Ah, yes. I've heard that one too. Jealous people say such nasty things. I feel sorry for them. Speed 62, minciună din nou. Și eu știu cum e să simți dorința, impulsul. Cum să suport cauza voastră. Good. And you know what it is to be discreet in matters of nutrition. Perhaps you can help me. I'm in a bind. I've been planning an exquisite society dinner, but there's a bit of a problem with the main course. He's got a powerful and temperamental father. Felul principal e persoană? Yes, the wrong person. We scouted the right one for weeks. The heir to a mercantile empire, sort of a black sheep. He cut ties with his family and left their estate to wander. He was ideal, corn-fed and well-to-do, but no one to miss him if he were to disappear. Unfortunately, the trap my subordinate set for him failed, and as he escaped, he saw their faces. Now he's wary. Ok, ce a făcut? I asked for a last-minute replacement, and they stole the son of the most dangerous Brahmin baron in New Vegas while he stayed at this very hotel. Needless to say, this could be a disaster if things aren't put back the way they should be, and I still need somebody reputable to serve for dinner. Strictly speaking, we're no longer allowed to eat people, but I'm hoping the right person and preparation might sway Marjorie to see things my way. Spune-mi ce vrei să fac. I need a replacement, and I need the boy taken care of. The replacement must be healthy and well-bred. One can't very well make steak from gristle. With so little time, we'll have to go after our original choice, Carlisle St. Clair. He lives in a shack north of here. For freshness, we need him alive. If you could send him here or knock him out with this and drag him into the dumpster next to his house, we can do the rest. Ce rămâne cu băiatul pe care l-ați capturat? Ted Gunderson is his name. It would be simplest if we could convince him this was all an unfortunate misunderstanding. But if he won't listen, we can't very well let him go. He'll have to be slaughtered and served. Then we wouldn't need the replacement. But you would need to deal with his father, Heck.
Perhaps if you could smear some of Ted's blood around his father's hotel room, you could frame him. Nu mai țin exact cum mergea... Cum mergea questul ăsta. Sau vorbind, șoptind, unii din companionii mei n-ar putea să facă o masă bună. Ne gândim la așa ceva. Eu vreau Palora. N-ar putea Hank să zică că intruși și au omorât fiul. No. Everyone he meets, he tells the same story. That his son disappeared from the casino, not from his room. He'll look guilty. Ok, o să fac treaba. Sau o să mint. Da, o să fac treaba pe care să... Unde îl găsesc pe Ted Gunderson? Splendid, splendid. The boy is being held in the kitchen beneath the gourmand. Here are some keys that will allow you access to him. The elder Gunderson is staying in our penthouse. I understand he's hired security, so be careful if you go up there. And our Mr. St. Clair resides to the north. He rarely strays far from his house, and he's surrounded it with booby traps. Ok. Indeed. Planuri, rotițe, să mă gândesc cum vreau să fac asta. Hai să vedem dacă putem să vorbim cu Marjorie. Ceva. Hello. Certainly you can buy the same drinks more cheaply elsewhere. But the point of drinking at Top Shelf isn't the liquor, it's the prestige. Clar, ok. Unde dracu era camera pe care o vroiam să văd? Oh? No, acolo e casino. Ok. Hello there. Salutare și ție. Members, secțiunea numai de membri, ok. Hotelurile înseamnă că e în partea asta altă atunci. That fiend leader shouldn't have messed with our great Bye, Dodge, bă, bathhouse. Gurmandă. Hello. Ca fapt divers. Deci Marjorie nu știe de asta, dar așteaptă o masă potrivită. Quest, Beyond the Beef. Nu zicea asta ceva că pot să fac ceva? Că e unul nu știu unde, nord, să facă ceva? Și-am înconjurat-o cu mine? What? Ok, fine. Hey! Welcome to the Ultralux. I do hope it exceeds your every expectation. Da. Nu pot să văd. Ok. Ok, am înțeles. Jesus Christ, fuck. Am eu impresia că trebuie să facem ăsta sneaky. Sneaky bricky, dacă vrem să facem ce am eu de gând să fac. În alte cuvinte, să înșel pe majoritatea și să ies cu o tonă de bani. Aha, mă întorc imediat. Canibali! Canibali! Oh, ok. Mi-au dat armele înapoi. Întrebarea rămâne ce am de gând să fac. Și dacă am de gând să-l fac în astea 15 minute care mi-au rămas sau setul viitor. Tu, stai aici. Tu, stai aici. Tu, robot. Nu cred că o să comenteze nimic dacă iau robotul după mine, dar... Da, poate. Nu, cu Cattle Pro să-i... Nu. Grenezile astea, minele... Grenezile au mai mult damage. Tri-beam lay... Crap! Ce dracu era ăla de înapoi? Pistolul era. Nu mai poate să care. I'm sure you'll be fair and equitable, boss. Cum ar fi să mănânc un canibal? Canibalii se mănâncă între ei, deci nu e o mare problemă în asta. Dar... cum ar fi să mănânc? Ca un canibal ar fi să mănânci alt canibal, mă gândesc eu. Hai. Dronă! Stai aici.
Beg your pardon. Da! I'm afraid. Ok, bine. Deci, unul din planuri e, bineînțeles, să-l servim pe Ted Gunderson la ăștia, după aia să-l înscenăm pe taică-său, pe Hey Gunderson, că l-aș fi omorât pe fiul său, și apoi să luăm banii de la ăla după, și, bineînțeles, să ne punem bine cu ăștia din Ultralux. Alternativ, eu sunt de părere că, cum să zic eu, păcatele tatălui n-au legătură cu păcatele fiului, deci Ted Gunderson ar buni situația asta inutil. Hey Gunderson, trebuie să-l omorâm, să rezolvăm noi cumva cu el, dar cumva trebuie să salvăm pe fiul său. Da, la 10 închei stream-ul de New Vegas. O să pornesc Armor Warfare să văd dacă prind serverele. Și după aia vedem, mă ia somnul. Vreau să vorbesc cu investigatorul, vreau să vorbesc cu Chauncey. Good day. De ce e toată... Chiar să frăm întrebare, de ce e toată lumea îmbrăcată pe aici și poartă măști? Those are all members of the White Glove Society. Our founder Marjorie gave us all a dress code. There's only one rule to it. In her words, we must dress in such a way that no one can be said to have dressed better than us. As for the masks, I'm not allowed to tell you. We're sworn to secrecy. Actually, that's not true. That's just what we're supposed to say. I think Marjorie likes them for the mystery they create, and the way they make it clear that we're different from everyone else. But you didn't hear that from me. Unde e masca ta? Must have forgotten to put it on. How embarrassing. Cum dracu poți să uiți să nu spui masca? Farewell. Ok. Am zis că mă uit în baie totuși deocamdată. Bathhouse. Casa de baie. Nu mai că-s negri, nu-s toți negri. Că e America aici, deci majoritatea sunt negri. Traveling into the strip just got a lot easier now that the fiend's leaders are dead. Woo! Da, arată impresionant casa asta de baie. Out of order, no! Și asta unde ne duce? Camera de hotel, nu? Și aici? Deschide ușa, aici e sauna. Ok. Și aici avem camera de... Ca să pară ei mai misterioși, să dea mari. Nu suntem diferiți de voi. Da, toți aveți părul scurt pe aici? Banzai! Dacă beau apă, se consideră furt. Dacă beau apa asta, fură apa lor. Ei, stai că vreau să mergem la hotel oricum. Avem o armă și o să ne folosim de arma asta. Nu, am zis o armă. Nu știu ce trebuie. Alo? Oh my fucking god, cu fiind liderul ăla, doamne, zici că n-am mai văzut ăștia știri de secole. A murit liderul ființilor! E goală. Astea sunt camere de hotel, mă. Altă viață, ia să luăm și patul ăsta, că am un pac ăsta, dacă suntem aici. Nu ce avem noi? Scaunul ăsta l-am luat. The fiends are running for their lives. That'll show everyone what we do to our enemies. Da. Alo? Poți să iau asta? Gives? No. Dar putem să luăm ăsta grat, ok. Nu-s pline de ciuperi și mai știu eu ce. Și sunt întregi. Dar da, dați seama în post-apocalipsa asta câți bani au investit ăștia în așa ceva. Chestia acolo.
Numai în chestii moderne, în WC-uri moderne, că nu se mai fabrică WC-uri. Nu încerc Armor Warfare, joc Armor Warfare, că l-am încercat de mai mult, da? Vreau să văd dacă e pornic, nu mai știu programul, dacă e. Teoretic ăla trebuie să fie programul, dar... Oh? Bon Vivant suit? I've never seen a robot like that before. Și acu e vina aia, mai ești din oraș. Mai ești în oraș. Mai ești în lume. Gives me that. Super, cred. A? Cam așa e și eu. Vreau să iau ăla. Putem să mă stârp pe ăsta doar. Credeam că o să ia tot apartamentul, ok. Stâlp de marmură. Și niște becuri de-astea. Și niște stâlpi de-astea? Ok. Și... să facem noi în satul nostru cel mai ceva ca ultraluxul, deși mai greu. Deschide ușa. Am intrat în camerele tuturor. De ce să nu intru și în camera ta? Hai să luăm și un tablou care e futut. Asta nu-i futut. Nu mai nu, doar le iau planurile să pot să-l fac eu cu altă ocazie, știi, să-l pun la mine în sate. Au. Uh-oh. Shit, nu vreau să fiu aici. Aha, Bess. Hai să nu mai... Gata, stop cu blueprint-ul, te rog, Bess. Da? Așa. Deci asta e camera pe care o căutam. Deci în camera pe care o căutam, investigatorul e mort. Deci doi oameni care au dispărut din Ultralux. Wow. Bine să fii invizibil. De unde au venit ăia toți? Exact. Tire și mască. Și avem două. Crusoe. Nu știu de ce au zis. Oh, e un eveniment ciudat se întâmplă aici. Ok, numele lui Crusoe? Matchbook. Grimmy, Pre-War, Sunglasses. N-am rezolvat problema asta, că rezolvase problema cu corpul tău fiind futut. E gol? Și acum fantoma bântuie în post-apocalipse. Exact, și acum încă mult. Ok, nu. Aici. Matchbook. Următoarele scrise pe spatele cutii de chibrit. Camera de Steam 4 PM. Ok. Am rezolvat cu astea. What the fuck? Am pus texturile peste ei. What the Voi cred că este special, mă, nu înțeleg. Nu știu exact cum s-au teleportat ăștia peste mine, dar ok. S-ar spari la zi, știu. Dar bine, eu fiind fantomă, e problema lor. No, e bug-ul ăla iar și știi că l-am rezolvat teoretic. Am pus texturile deasupra, dar nu, se pare că nu. Podeaua de casino. Cum n-ai văzut? Erau acolo. Quest? Contact investigatorului la Ultralux în camera de Steam la 4. Vede acolo, sutien. Bine, bikini. Damn. Shit, numai pentru tine am făcut-o. Și
Crash Redemption până la ora 4. Cât e ora acum? 3. Încă o jumătate de oră. Bă, nu ți-e cald acolo? Bine, eu didam echipamentul. Hello! Nu pickpocket, mă. Who are you? Eu primul. You don't know? Oh, good. That's good. So they didn't send you after me. Where's the gentleman I'm supposed to meet? E mort. Oh my goodness me. They must know he was talking to someone on the inside. They'll be watching everyone closer now. I knew this was a mistake. De cine ți-e frică? Mortimer. If he realizes it was me the investigator was planning to meet, he'll have me killed. Deci Mortimer în spatele disparițiilor, hă? Yes. The White Glove Society strictly forbids eating humans. But we weren't always the White Glove Society. Mortimer and some of the others have regressed to the old ways. They've taken many people over the last few months, but always from Freeside or secluded places where they wouldn't be missed. It wasn't enough. Lately, they've gone for tourists here on the Strip, even in the hotel. I guess that's the hazard of a cannibal becoming a gourmet. It's hard to please a refined palate. Ce avem să discuți aici? The girl, the one who disappeared. I know what happened to her. De unde știi că s-a întâmplat ceva cu fata? De unde știi ce s-a întâmplat cu fata aia? Because I distracted her fiancé while they took her. Well, I'm not proud of it, but I had to. They could see I was having second thoughts. Some of the White Gloves began meeting privately a while back. Started talking about how we'd lost our identity. I started attending because I thought it was about changing our politics. Then they started talking about returning to the old ways, and there was no way out. They'd kill me for the things I heard them say. Cum rămâne cu Ted Gunderson? He's alive, as far as I know. They're trying to keep him fresh. Mortimer has special plans for him. The White Glove Society has a banquet every night at 7. It's in our private section. Mortimer wants to reintroduce humans into our cuisine. Since eating people is a crime we punish by death, he's going to do it in secret. After everyone has eaten it, he'll tell them. With no real way to punish everyone, in Mortimer's mind anyway, their minds will be open to the idea of eating people as a delicacy. Ok, unde îl țin pe Ted? I don't know exactly. I wasn't in on it. I think some of them stopped trusting me. But you can bet they're keeping him near the gourmand. Our chef, Philippe, has an obsession with fresh ingredients. It'd be back in the members-only section, so you'll have to be careful. Don't be seen, and more importantly, don't let them see Ted in the open. It's guarded both at the lobby entrance and in the access tunnels leading from the main restaurant. Poți să mă ajut cu ceva? I could sponsor you as an honorary member, but I don't know that you've achieved the level of status that would gain the society's approval. Perhaps if you were to gain some more notoriety on the Strip, we could get you in. Otherwise, you'll have to find some way to get inside quietly. It won't be easy, and it'll be harder still to get them out. Nu l-ar pedepsi pe Mortimer pentru decepție? They might, but to him, the legacy of returning to the old ways is worth his own life. I don't think he expects it, though. I don't either. Nothing is more important to the society than being on the cutting edge of new Vegas cuisine. Mortimer's idea will appeal to that need. He just has to get them over the taboo. Tatăl lui Ted e un om foarte bogat, cu resursele lui, probabil să... Asta ar trebui să fie ușor de oprit? That may be true, but I wouldn't recommend it. He's built a reputation, and it isn't for calmness and impartiality. He's not what he looks like. They call him Hurricane Heck. The man built his empire by hiring mercenaries to drive off the competition. Lately, he's been attacking our Brahmin suppliers so he can take over their business. He's the sort to pound in a nail with a wrecking ball. If you give him the whole story on this, he'd be liable to raise the entire hotel. And God knows what he'd do to the rest of the Strip. Ok, fie. Unde țin pe Ted, bla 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 bla, bla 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 bla. Sugestii? Well, they'll all be sampling pre-war wines before the meal. Maybe it's as simple as drugging them. Although that wouldn't stop any future kidnappings. You'd have to expose Mortimer, but he's going to confess anyway. What if his revelation were a lie? What if no one had eaten human flesh but him?
If you could somehow replace Philippe in the kitchen and serve a convincing substitute instead, you could walk Ted right through the middle of that room after Mortimer speaks, and then he'd have some explaining to do. Philippe has been trying to approximate the taste of human flesh for years. He must have a recipe somewhere. Okay. Omul cu plan. Let's plan on meeting again as soon as... Wait. Did you hear something? Were you followed? No? Well, shit. Rest in peace, Chauncey. Te pizda, mă, de texturi că v-am rezolvat, așa credeam că v-am rezolvat. Bine, toate astea data viitoare. Mulțumesc de vizionare. Hai să termin stream-ul. Ca v-am divers. Alpha Operation. Regulile alea se aplică la tot. Când îmi spuneți ce să fac, intenționat nu o să fac ce să fac. Deci ne vedem cam într-o jumătate de oră. Poate, dacă mai am chef. La fel cum când îmi pui replay-urile mele, o să garanteze că replay-urile tale nu o să vină acolo, a? A? Nu? Se pare corect. Deci, în pauză și revin când revin, dacă mai am chef să revin.